mama. Da, mama, face mai aerosol, iubita mea. Uite ce cu minte ești. Da. Da, iubita. Da, mama. Și mai ce? Da, iubita. Nu-ți place, știu, dar trebuie să facem. Hai, nu s-o confundat. Hai, vorbește. Vorbește cu mine, hai. Hai, vorbește cu mine. Hai, iubita. Da, mami, da. Da, iubita. Ești cu minte, da? Ești cu minte? Sara? Da, mama, da. Cine-i scumpil? Scumpilul? Și mai ce? Și mai cum? Hai, vorbește cu mami. Da, mama. Facem aerosol. Da? Pentru că ești un pic răcită. Da, mama. Dar să nu facem antibiotic. Facem aerosol. Da, mama, da. Hai fi cu minte, hai. Hai că mai e puțin, încă puțin, încă un minut.